revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre un alt tip de narcisic. Suntem obișnuiți cu descrierea clasică a narcisicului: carismatic, jovial, iese în evidență, dar mai ales prin aroganța lui și prin stilul lui de a avea tot timpul dreptate și de a coordona. Ei bine, nu este singurul tip de narcisic. Majoritatea, pentru că cei carismatici sunt cei care ies în evidență și obțin și funcții importante, de obicei tocmai datorită acestei tendințe de a domina și de a controla și de a fi foarte carismatici și foarte atractivi. Există și un alt tip de narcisic care este mai cu minte, ca să spun așa. El este pasiv. Dacă narcisicul carismatic este foarte activ și dinamic, există și narcisicul care este pasiv, totodată și pasiv-agresiv. Este acel narcisic sau acel om care stă deoparte, nu are carisma, nu sare în ochi, nu cucerește pe toată lumea, ci dimpotrivă, pare liniștit, calm în lumea lui, retras, dar de asemenea se cunoaște această aroganță. Nu este atât de evidentă cum este la narcisicul carismatic, însă este văzută mai degrabă ca o răceală. Poate fi confundată și cu prestanța. Sunt oamenii care stau deoparte, dar sunt reci. Mai mult decât atât, sunt oameni critici. Îi întâlnim practic mai peste tot, deși nu toți oamenii pe care îi vedem că stau deoparte și analizează sunt narcisici. Diferența o face, după cum am spus și în alte videoclipuri, intensitatea și faptul că se repetă în continuu, iar mai ales punem accentul pe lipsa de empatie. Se numește tot narcisic nu pentru că nu ar fi, ci pentru că are această lipsă de empatie, are aroganța, are grandoarea și ideile tipice narcisicului carismatic. Narcisicul carismatic este activ, este expresiv. El ocupă tot spațiul spunând cât de grozav și de extraordinar este. În cealaltă parte, narcisicul pasiv este cel care stă, ascultă, dar atunci când vorbește cineva despre succes, despre realizări, despre familie, întotdeauna se victimizează și spune: și eu aș fi putut să fac dacă aș fi avut condițiile voastre, sau eu aș fi fost și mai grozav decât voi dacă aș fi avut condițiile pe care le aveți voi. De cele mai multe ori în familie este recunoscut ca acel părinte care neagă orice fel de rezultat ar avea copilul. De asemenea, este acel părinte sau partener de cuplu care tot timpul critică, tot timpul este nemulțumit. Este caracterizat în opoziție față de narcisicul activ, expresiv, este caracterizat de o aparentă anxietate socială. Nu-i place să fie în atenție, nu-i place să fie printre oameni sau nu-i place să facă parte din grupuri. Îi place și preferă să stea izolat. Izolat, dar nu singur. Întotdeauna are pe cineva alături, pe cineva care să preia toată negativitatea sa. Spre deosebire de narcisicul activ, care caută persoane supuse cu minți să le poată domina, narcisicul pasiv caută acele persoane care sunt foarte ofertante empatic, respectiv salvatorii. Persoanele care simt nevoia să salveze pe cineva, care își găsesc sensul prin a salva, a ajuta pe alții, sunt practic victime sigure pentru narcisicul pasiv. Pentru că narcisicul pasiv este plin de amărăciune și de furie. Nu-i place nimic.
totul este în neregulă, lumea toată este împotriva lui. Trebuie să aibă pe cineva care să-l consoleze, care să preia această răutate și să-și o asume. Vorbim despre amândoi că sunt narcisici din perspectiva acestei răutăți care se simte în permanență. Inclusiv față de copiii săi este tot critic, are tot timpul tendința să îi denigreze, să îi umilească. Însă, spre deosebire de narcisicul activ care folosește cuvinte dureroase, narcisicul pasiv este mult mai subtil. Am învățat cumva în copilăria mică faptul că nu este bine să te exteriorizezi așa cum gândești și cum simți, pentru că poți fi pedepsit sau respins. Și, ca orice narcisic, are o foarte mare problemă cu abandonul și cu respingerea. Nu suportă să fie respins, deși nu va recunoaște niciodată asta, va spune întotdeauna: și ce dacă nu mă plac, nici eu nu-i plac pe ei, și ce dacă nu mă vor, nici eu nu-i vreau pe ei. Va respinge de dinainte ca să fie sigur că nu trăiește trauma de respingere. La fel este și cu abandonul. Nu suportă să fie abandonat, nu suportă să fie părăsit. Spre deosebire de narcisicul activ, care este cel care părăsește și cel care creează o anumită presiune asupra partenerului sau partenerei, în mod special să-l umilească, să-l denigreze în mod activ pentru ca ulterior să-l abandoneze la coșul de gunoi, narcisicul pasiv este cel care ține, care păstrează relațiile, pentru că, având ca parteneri empatici, își trage resursa de empatie, de compasiune, de atenție, de grijă și totodată de îngrijire din partea partenerului sau partenerei. Ca atare, insistă foarte mult pe relație, doar că are grijă încet să o trăvească acea relație. Eventual poate să-și mascheze comportamentul și să aibă grijă periodic să facă și lucruri bune, chiar dacă nu le face pentru că le simte, ci le face pentru că trebuie și se numește comportament disimulat, comportament mascat, le face în mod special ca să mențină relația. Știu că nu-ți place să fac ceva, exact acel lucru îl fac până văd că nu mai poți. Când am văzut că nu mai poți, mă întorc și fac ceva bun ca să te gândești cumva că lucrurile totuși merg, că nu sunt chiar așa de rău, că se poate și mai bine. Urmând ca ulterior, când văd că ești entuziasmat sau entuziasmată, să mă întorc la același comportament de dinainte, de persecuție, limitare, constrângere, critică, denigrare, dar este o denigrare subtilă. De ce vrei să te duci să petreci timp cu prietenii tăi? Nu sunt suficient eu? Nu mă mai iubești pe mine? Nu mă mai vrei pe mine? De ce te îmbraci așa? Pentru cine te îmbraci așa? Clar nu este pentru mine. Totul este în jurul său. Sunt acele persoane care raportează totul la sine ca amenințător. Dacă partenerul de cuplu vrea să meargă la o petrecere, nu-i spune să nu se ducă, ci îi va critica și îi va umili pe toți cei de acolo. Eventual va avea grijă să facă în așa fel încât partenerul să se simtă vinovat pentru faptul că își dorește să facă acest lucru. Toate sentimentele sale de răutate, de amărăciune, de furie față de lume, față de societate, le revarsă asupra partenerului sau partenerei. Îi cere cumva ca partenerul sau partenera să compenseze toată răutatea lumii.
îi va spune cum te iubesc eu, nu te iubește nimeni, știi asta, nu? Îi va spune chiar dacă toată lumea nu te place, eu te plac și tocmai de aceea trebuie să rămâi cu mine. Va avea grijă totodată să facă aceste lucruri fiind pasiv-agresiv într-un mod în care să nu poată partenerul să aducă dovezi că l-a denigrat, ci va arăta în permanență că ceea ce crede nu este adevărat. Am învățat narcisicul pasiv că poate să transmită starea, informația, denigrarea, umilirea prin comportament și nu prin vorbe. Și am învățat că acesta este un comportament mult mai satisfăcător. Este mult mai satisfăcător să pedepsească partenerul sau partenera prin a nu-i vorbi, prin a-l ignora, prin a căuta tot felul de subiecte care nu au legătură cu ceea ce vrea partenerul sau partenera să vorbească. Când partenerul sau partenera vrea să ridice un subiect de discuție serios și important pentru amândoi, când vrea să-i ceară mai multă asumare sau mai multă implicare, va schimba subiectul sau se va face că ascultă, dar nu va asculta în mod real. De asemenea, spre deosebire de narcisicul activ care nu va spune niciodată ai dreptate, îmi pare rău, narcisicul pasiv poate să spună îmi pare rău că s-a întâmplat așa, nu că am făcut așa și nu își asumă greșeala, nu recunoaște ceea ce este pus în fața faptului împlinit cu dovezi, nu recunoaște că a făcut acel lucru, ci spune mai degrabă îmi pare rău că tu înțelegi lucrurile greșit. Narcisicul pasiv merge foarte mult pe mecanismul acesta de a nega realitatea într-un mod flagrant, frapant, care trezește în celălalt furie și nedreptate. Și merge până acolo încât a savura, să savureze efectiv furia, confuzia, deznădejdea partenerului sau partenerei. Putem să recunoaștem, deși este destul de greu de identificat un narcisic pasiv, decât după un pattern repetitiv, după ce trece deja ceva timp și aceleași lucruri se întâmplă din nou și din nou și practic putem să recunoaștem această relație din sentimentele pe care le trezește. Trezește vinovăție, trezește sentimentul de constrângere, de neputință, totodată vinovăția de a pleca din relație pentru că până la urmă nu este un om așa rău, nu face lucruri rele, nu bate, nu înjură, nu agresează și ca atare te face cumva în postura partenerului să-ți pui semne de întrebare dacă ceea ce simți este real, dacă ceea ce vezi este real. Pe termen lung, folosit această tactică poate, într-adevăr, să producă și tulburări mentale, pentru că ruperea dintre lumea narcisicului și lumea reală este atât de mare încât partenerul sau partenera victimă ajunge cumva la un moment dat să-și destructureze personalitatea pentru că toată viața sa se învârte doar în jurul partenerului narcisic. Trebuie să-l mulțumească în permanență și, pe de altă parte, orice ar face nu este suficient de bun. Oricât de mult ar încerca, este sortit eșecului, pentru că, dintr-un motiv sau altul, total imprevizibil și pretextele sunt aparent banale sau cel puțin fără logică pentru partener, inevitabil întotdeauna se va supăra. De asemenea, un factor indicator pentru a identifica un astfel de narcisic este frica de a nu-l supăra, tendința de a se constrânge pentru a nu-l deranja pe partenerul narcisic, pentru că reacțiile sunt de pedeapsă. Fie că nu vorbește, fie că schimbă subiectul, ignoră,
pedepsește emoțional, face un abuz emoțional și psihologic mai insidios, mult mai insidios decât narcisicul activ, la care este evident și atunci putem avea indicatori mult mai clari. Aici este atât de insidios încât efectiv victima nu își dă seama când ajunge să-și piardă propria identitate. Doar simte că ceva e în neregulă, simte că lucrurile nu se leagă, simte negativitatea, toată ura pe care teoretic ar trebui să o repare, iar pe de altă parte tot ce face nu este niciodată suficient de bun. Chiar și narcisicul pasiv mai pleacă uneori, dar de cele mai multe ori este abandonat. Deși în societatea românească este cumva o modă să nu se plece pe motivul că nu s-au găsit dovezi. Ei bine, nu este nevoie de dovezi pentru un abuz psihologic sau un abuz emoțional, pentru că dovada este însăși victima. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.